merge la Sport Vision și la Buzz, pentru că avem 50% reducere la Sport Vision și 40% reducere la Buzz. Avem o chestie pentru montaj, nu cred. Să-mi ia ceva. Ceva ce la final va fi... Că vă pot da un sfat, este acela de a nu întârzia și de a fi punctuali. Pentru că e și o chestie de respect mai încolo. În capul oamenilor, pastilă egal medicament. Nu ne încurcăm, câte pastile sunt? Ia, hai să sperii pe cineva. 8 pastile. Și de-alea mici, adică așa. Monstru. Am fost. M-am pus în patul pe care l-am montat. E patul din exterior. Și am doar cerul deasupra capului. N-am nicio treabă. Pentru ele am făcut canapeaua, practic. Da. Ia, vezi, mai bine pe fotoliu? Nu? Deci tocmai am terminat în sfârșit de montat și masa. Mai rămâne să vopsesc această balustradă, care s-a cojit la un moment dat, pentru că arată horror. Să aduc aici o masă de bar, ca să vezi mai de sus, gen. Gândiți-vă, una e să vezi de aici, alta e să vezi de aici. Că nu vezi practic decât gardul. Așa că ne suim pe scaunul ăsta mai înalt și vedem până mai departe. Dar așa arată, mi se pare că arată super cool chestia asta. Da, foarte nice. Până și blatul ăsta e fix în culoarea casei. Adică mi-a plăcut foarte mult că liniile sunt drepte. Uitați-vă, liniile de la canapea, de la masă, de peste tot, sunt fix ca și balustrada. Adică e ca și cum le-am cumpărat împreună. Și le-am prins și la 50% reducere. Deci a fost wow. O să vă arăt alte chestii de mobilat interior, exterior. Stați aproape. Baftă. Așa încă ceva, toate codurile de reducere le găsiți în secțiunea de mai jos, de la Ivia, de la Sport Vision, de la Jim Beam, Stay Fit-ul, sunt în secțiunea descrieri. Și fiți atenți câte produse tari am primit eu de la Vida X. Și o să vi le prezint pe toate. Pisicuvă că mi-a luat-o înainte, se simte confortabil. În mod ironic, să zic, ca o predicție, chiar sunt aici niște produse unde pisicul se va simți super confortabil, deși nu este vizat ca și beneficiar principal al acestor cumpărături, dar o să vă arăt imediat. Jardinera cu numărul 2. Prima e acolo. Aceasta este jardiniera cu numărul 2. Nu mai avem decât 4 și tocmai au mai venit 2 pachete de la DPD. Așa că facem o pauză de la jardiniere și mergem să montăm altceva. Mergem mai departe. Ce avem aici? Ia să vedem dacă ghiciți. Scrieți acum în secțiunea de mai jos să vedem dacă v-ați apropiat de răspuns. Și eu o să revin cu produsul final. Aici avem ceva de rezistență. Este pentru în casă cel mai probabil. Nu știu dacă merge afară, dar urmează să vă arătăm până una alta. Mai avem ceva ce am deschis deja, dar este pentru mașină. Mașina care n-a venit încă, dar în secunda în care va veni vă voi arăta ce se află înăuntru. Vi se va părea super util, vă garantez. Și n-am găsit în altă parte ceva mai calitativ de atât, la un preț mai bun de atât, dar urmează, nu facem spoiler încă. Iar aici avem 2 pachete mari, pe ăsta scrie fără cuțit, orientat în partea dreaptă, nicio problemă, voi folosi cutter spre partea stângă, așa că ar trebui să fie în regulă.
Deci, după ce o să învăț cum se folosește și cum funcționează, o să vă prezint și vouă. Este o perie pentru piscină, pentru că m-am super săturat de robotul ăla care nu poate să treacă peste scurgere și se oprește acolo și practic el face treaba singur. Dacă îl asiști tu și atunci mai face treaba singur, nu știu ce să zic. Puterea de tragere nu o are pe cea mai impresionantă, ceea ce este de așteptat. Așa că aș vrea ca lucrurile astea să stea mai mult în mâna mea, motiv pentru care mi-am luat o perie de piscină. Nu știu exact cum se folosește și unde se montează, dar ce știu sigur este că am nevoie de așa ceva. Ia uitați. Gândiți-vă că tot roboțelul meu are două perii de genul ăsta. Aici din start văd 7 și două mari pe lateral. Deci abia aștept să folosesc. Bună, că așa se montează, ceva de genul. Oricum revin și o să vă arăt cum funcționează mai exact. Nici eu nu știu momentan. Mai avem ceva super, super, super tare aici. Nu sunt convins că acesta este pachetul, pentru că dimensiunile te pot induce în eroare. Ar trebui să aibă 1.88 x 1.65. Și sincer nu știu cum au putut să ambaleze ceva ce la final va avea acele dimensiuni. Deci aici, exact în culoarea de tri, avem o chestie pentru montaj, nu cred. Să-mi ia ceva. Deci în seara asta am de treabă. Ceva ce la final va fi un pat de exterior cu dimensiunile pe care vi le-am spus mai devreme. Deci 1.65 pe lățime între două persoane practic și 1.88 pe înălțime. Doar că atât de multe piese. Wow, wow. Da, o să-mi ia ceva. Astea sunt piesele ce urmează să fie folosite pentru îmbinări. Acesta este următorul. Aici le avem așa și aici le avem așa. Altfel te vede lume. Poate am muncă să îl și testezi. Să am satisfacția sfârșitului zilei. Oh, ce tare! Trebuie să-mi aduc perne din casă. Deci vreau să vă zic că i-am cam neglijat. Au venit cu jucărele și eu am stat și am montat toată ziua și nu m-am jucat cu ei, mai rău că am pregătire. Când ești atât de motivat și ai venit la sală, înainte să se deschidă sala, mă gândeam, bă, n-are sala curent. Și e târziu, e 9:30, nu am știut că ăsta e programul, de la 10 la 10. Dar aparent acesta este, sunt prea motivat. Îmi pare rău că sunt culturist prea motivațional. Bea o cafea și revenim. S-a deschis sala, am venit și noi, ce să facem? Ia să vede ce am în picioare aici. Nu cred să vede. Ăștia sunt un fel de Venom. E ca și cum Venom ți-a mâncat picioarele. Unii oameni îi găsesc foarte interesanți, gen eu, că de-aia am și luat. Alții îi detestă cu patimă. Scrieți-mi, voi în ce categorie vă aflați?
Începe să se miște forma cât de cât. N-am găsit azi o lumină bună să filmez și una alta. Deci m-a frustrat la maxim. M-am plimbat cu trepiedul ăla în sală pe acolo. Nu știu ce se gândesc oamenii că fac eu pe acolo. Îmi imaginez că se uită cu curiozitate, cu bă, stai nebun, oia ți înțeleg, stai mă că găsește și el și chiar că și el vreau să găsească o lumină anabolică, gen cum e asta, dar n-am reușit. Motiv pentru care nu am cum să vă arăt acum ceva de la sală, dar am fost monstru am fost. Dar urmează, simt că mă apropii ușor, ușor, sunt mega motivat, n-am de gând să treșez weekendul ăsta. Îmi dau o portiță pentru mâine, în caz de ceva, să bag niște cartofi și niște fructe, dacă ar fi. Dar nu e bătut în cuie, oricum mâine am picioare. Da, vedem cum mă simt. Astăzi, clar, nu mă apuc să mănânc absolut nimic peste dietă. Și sunt mega motivat să scot ceva peste ce am avut în 2020, peste ce am avut în orice alt an. Am tot timpul la dispoziție, am toate premizele. Viața mea e frumoasă, sunt aliniat cu tot ceea ce trebuie să fac, psihic, cu... Nu știu, e greu să găsești oameni mulțumiți cu viața lor. Sincer, nici eu nu făceam parte din categoria asta. N-am ce să vreau mai mult, sunt liniștit, n-am parte de drame, toată lumea sănătoasă, suntem ok. N-am ce scuză, trebuie să-i dau pedală maxim. O chestie, pedală nu prea-ți vine să dai când lucrurile merg bine. Cel puțin personal, pedala am dat întotdeauna cel mai rău când lucrurile mergeau rău. Adică rock bottom, când eram rock bottom, dădeam dân coate ca să ies. Când totul merge bine, de ce să te chinui? Aia e o problemă câteodată. Ce faceți voi aici? De-a ce vă jucați? De-a ce vă jucați, mă? Papagaliciul lui tati. Ești mofturici? Și fata? Fata de ce se joacă? Ce faci tu aici în pătuț? Ești așa cățel ud. Ești cățel ud, tati. Cu suzețică. Ce cauți tu acolo cu fetișoara ta? La mine diverse pregătiri și diversi ani au venit cu diverse abordări. Anul ăsta, de exemplu, este anul în care folosesc siracea, sosul ăsta barbecue, care are 130 de kilocalorii și mai este cel de la Heinz, cu 50% mai puțin zahăr, care are 64 de kilocalorii. Este și anul în care beau cafea decafeinizată sub formă de Nes, cafea solubilă. N-am mai făcut-o până acum. Și câteodată dacă am nevoie de energie, cum e acum, că mă o să montez și mai am mult de montat, că sunt multe produse, bag o linguriță de Nes cu cafeină, una de Nes fără cafeină. Și acum cantina de mâncat la ora 2 fără 10 minute, masa cu paste proteice, urmează să-mi iau pastilele. Există suplimentele pe care le iei înainte de antrenament, există suplimentele pe care le iei în timpul antrenamentului, există suplimentele pe care le iei după antrenament. Sau chestii care sunt pentru sănătate sau pentru înainte de somn sau pentru digestie. Multe tipuri. Nu au crossover. Există persoane care se sperie când aud de număr de pastile. Nu știu de unde vine tema asta arhaică. Probabil mă gândesc în capul oamenilor pastilă egal medicament. Adică o pastilă de, nu știu, să zicem B12 sau Omega egal paracetamol, algocalmin. Și te gândesc câte algocalmine iei pe zi, câte ibuprofen să iei pe zi, câte antibiotice să iei pe zi. Oameni buni, n-are nicio treabă. Nu poți să echivalezi două pastile din chestii diferite. N-are niciun sens. Așa că, bun, avem o pastilă de B12. Este obligatorie pentru orice vegan. Avem probiotice. Le-am luat pe ultimele două. Trebuie să îmi comand. Le pun deoparte ca să nu uit. Berberină, care te ajută cu sensitivitatea la insulină, la fel ca și acidul alfa-lipoic pe care îl iau cu altă masă, acid hialuronic forte. Toate sunt de la Jim Beam și aveți cod de reducere valabil internațional Marius5, să nu uitați. Avem omega-3 și ăsta este pe terminat și nu știu ce am să fac, pentru că ce? Mai am două, asta și încă unul. Nu mai este pe stoc de ceva timp. Extras din oțet de cidru de mere. Și asta a fost. Se dau shot, nu ne încurcăm, câte pastile sunt. Ia, hai să sperii pe cineva. Recordul meu, 15 pastile, cred că cel puțin are, na, pe acolo. Deci avem așa, 4, 8, 8 pastile. Și dale mici, adică așa. Aș putea să iau 20 lejer, fără nicio problemă. Dar e un skill care se învață. Am văzut prima dată la cineva, aveam un prieten care lua tot așa pliculețe, erau niște suplimente, nu vreau să le mai dau numele. Sub formă de pliculeț, un pachetel avea 11, unul avea 9. Și când l-am văzut că e
că poate să le dea și at, am zis, bă, trebuie să fac și eu chestia asta de ambiție, nu că ar fi un lucru pe care să vrei mult să-l faci, care ar veni cu un beneficiu. Te ajută, nu știu, cred că singura aplicație ar fi în momentul în care ești pe deshidratare și apa e foarte limitată, dar și atunci câte pastile să iei. A fost un an totuși în care luam Amino. Amino pastile și au foarte mulți. Dacă nu ai Amino, ci dar e 1 sau 2 grame și tu trebuie să iei 80 de grame pe zi din supliment, să zicem, dă seama despre câte pastile vorbim acolo. Și iarăși pastile, n-am nicio treabă una cu alta. Bun, revenim la muncă acum. Și ne apucăm iar de montat. Asta este jardiniera cu numărul 3. Zic 3 pentru că am mai montat 2 între timp. Apropo, sunt câte 2 perechi, deci 2 mici și 2 mijlocii, 2 mari. O să le vedeți la final. O să vă arăt cum o să arate și cu flori în ele. Trebuie să cumpăr pământ și trebuie să cumpăr florile. Mă rog, zic flori, mă refer plante. Dar va fi ceva demențial la final, asta cu siguranță. Momentul adevărului, haideți să vedem dacă aceste șanuri, aceste despărțitoare, alungitoare de încălțăminte au și funcționat. I-am lăsat la lărgit, cred că vreo 2 săptămâni. Nu sunt piele, sunt piele ecologică și mă strâng foarte tare. Nu știu, mie a crescut piciorul în ultima perioadă. Îi arată lărguț, deci ori s-au făcut bărci, ceea ce ar fi de preferat, ori nu s-a schimbat nimic, ceea ce ar fi trist, ori i-am făcut super cool, ceea ce m-ar bucura nespus, pentru că mie îmi plac și... Băi, da. Tot sunt nerv un pic așa aici, spre vârf, dar partea asta care conta, de fapt, asta s-a lărgit. Așa cum îmi amintesc că nu erau nici suficient de lungi. Deci chiar am făcut treabă. Îi iau la antrenament astăzi, facem picioare musculare în ei. Elemente de cardio, aici iarăși am nimerit pe frig. M-am îmbrăcat cu ceva vestimentar. 293 de calorii, face până la 353 de minute. M-am accidentat astăzi la coapsă. Aș zice că e croitorul sau aductorul. În viața mea durere acolo, nu știu ce înseamnă, la Geno. Făcusem gambe, făcusem împinsă o presă, cam semi-repetări, că nu-ți permite presa amplitudine mare cum îmi place mie, și m-am zis genul. Și am pus 50, 70, 100 și am făcut 11 bucăți și pe la repetare 8-9 am simțit ceva. Am zis, și am mai făcut o serie, asta era planul, să fac, data trecută am făcut 2 serii câte 10. Acum urma să fac 2 serii câte 11. Prima serie a mers, 11 bucăți. Și la doua mi-am dat seama, băi, eu fac cum asta. Dar nu e normal să faci peste durere și m-am oprit. Și m-am dat extensii, n-am putut să fac. Așa că am terminat femoral fesier. Am putut să fac numai durut, dar nu știu ce s-a întâmplat acolo. M-am băgat la bandă, n-am mai făcut scări cum fac de obicei. Pentru că la orice mișcare care implică împins, extensie din partea quadricepsului, mă doare, mă înțeapă. Deci nu e cool. Eu mănânc conștiincios pastele mele cu ciuperci și Ana Maria și-a făcut aici un burger din tofu, practic, cu niște parmezan. Parmegiano. E vegan, da? Ok? Nu mai are sens să mai zic la fiecare chestie pe care o arăt. Aici am și-a făcut, dar ia gustă ca să vedem dacă este ce trebuie. O sardă. O sardă? E. Comestibil? Mhm. Vrei să-ți fac sione? Nu, că mi-e place prea mult ce am aici. Nu arată ca din troacă, orice ar fi. Aici avem cartofi copți, după care tragi un pic la tigaie cu niște usturoi. Este ora 20:20:29. Cam cu asta voi face încărcarea. Nu am alte chestii prin casă, nici să vreau. Știu că nu se vede bine, trebuia să-mi iau un ring light sau lanternă sau ceva. M-am pus în patul pe care l-am montat, e patul din exterior. Și am doar cerul deasupra capului, nu vine să cred că am dormit atât de puține ori, am 40 de ani și realmente am dormit doar, bine, ceea ce e mult mai mult decât alții, am dormit doar o lună, cred că aproape întreagă, da, sub cerul liber, deci extrem, extrem de puțin. Și asta pentru că am avut privilegiul să merg în tabere, în tabere de câte două săptămâni, deci doar acolo am dormit. Așa că am în căști în momentul de față Brave New World. Am vrut să o citesc,
Dar n-am găsit-o decât Roman Ilustrat, am cumpărat-o chiar și așa. Dar nu mă satisface să mă uit totuși ca la un comic book, vreau doar să o am. Și ascult în căști. Mi-am luat un prosop, mama velică s-a făcut răcoare, dar ce să zic, este superb sub cerul liber, într-un mod care se mi provoacă anxietate. Sincer, îmi bubuia inima în piept, nu știu de ce. Am mai făcut o gafă monumentală. Mi-am cumpărat de George R. R. Martin, Foc și Sânge, parcă. House of the Dragon, ceea ce vedeți în momentul de față. Mă rog, nu e momentul de față pentru voi când vă uitați, cel mai probabil că cine știe când vă uitați și cine se uită când. Inclusiv eu din viitor, te salut, știu că o să te uiți și la asta. Sper că face parte din seriile alea interesante, nu din seriile alea cringe, pe care nu-ți place să le vezi. Închei mesajul către mine din viitor. Ironia face că eu am citit-o anul trecut când a apărut primul sezon și am uitat. Atâta Biblia de groasă am citit-o și am uitat. Nu știu ce era în capul meu, ce am crezut că... Pentru că știam ce se întâmplă. Era tot istoricul de acum câteva generații înainte de evenimentele din Game of Thrones. Și am uitat, pur și simplu. Nu vine să cred. Și am mai cumpărat odată, bineînțeles. Și am luat Atomic Habits, pe care o ascultasem ca audiobook, dar am luat-o mai pentru Ana, de James Clear, dacă nu mă înșel. Și am mai luat câteva foarte interesante, și a luat și Ana. Și aveam, deci numai în momentul de față, vă jur, e total cringe pentru mine să mă mai uit la vreun serial. Nu mai pot, nu pot, nu că nu sunt bune ele. Nu sunt eu într-un punct în care să le apreciez. Mi se pare horror totul. Legat de podcasturi, iarăși, momente și momente ale zilei. Câteodată nu mai pot. Nu știu. YouTube-ul a devenit total altceva. Nu pot. Îmi trebuie pauză. Este a șasea zi în care nu postez nimic. Am nevoie de puțină pauză pentru sănătatea mea mentală, vă jur. Îmi trebuie să fac un detox de internet un pic. Motiv pentru care mi-am și luat cărți, mai aveam și altele pe care nu le-am citit, așa că am nevoie de liniștea asta cu cerul liber și de niște cărți și mai puțin internet. Poate reușesc să dorm aici, chiar mi-ar plăcea. Hai să-i dăm cu audiobook în continuare. Deci urmează să merg cu Andy la sală. Avem pe umăr geanta de sală aici, geanta lui pe care a uitat-o ieri la Dragoș în mașină și am luat-o eu. Băi, atâta agitație în dimineața asta. Haideți să vă spun la ce mă refer. Deci, două chestii trebuia să se întâmple. Una, șoferul de trailer trebuia să ajungă să ia mașina și da, eu să vin încoace. Hai să le luăm pe rând. Deși se suprapun ca și cronologie. Băiatul ăla îmi scrie, domne, am ajuns aici. Îi zic, bine. Primez niște documente pe mail. Deși eu am întrebat în zilele precedente, ce trebuie? Trebuie procură, trebuie ceva legal. Ce trebuie? Nu, domnule, că trebuie un act de mână. Îi zic lui ăla, bă, trebuie un act de mână. Ai datele mele, ai datele firmei, ai tot ce trebuie. Fă tu actul ăla de mână, că tu ai ridicat sute de mașini, cu asta te ocupi, tu trebuie să știi care e forma. Îl întreb pe ăla, pe cel de la dealership. Băi, e vreo formă legală, standard? Aveți voi un formular? Nu, că nu e nevoie, că nu știu. Bine, nicio problemă. Și mă trezesc azi dimineață că îmi trimite pe mail nu știu ce de semnat. Îi semnez, nicio problemă. Bine că le-a vrut semnat așa, cu degetul. Pentru că înainte nu le vrusese așa. A trebuit să mă duc, să le printez, să le scanez, să... Frecuș, pentru că n-am imprimantă, n-am scanner, nu-mi trebuie niciodată așa ceva, n-am unde să le mai pun și pe alea, nu mai, în fine, whatever. Îi le trimite înapoi. După aia ce să vezi? Că nu era suficient, că mai trebuia nu știu ce, lui ăla nu-i dădeau mașina acolo. Și zic lui ăla, bă frate, n-am ce să-ți fac, eu am plecat de acasă, tot pe telefon sunt și eu, așa că ce poți tu să rezolvi, poți și eu să rezolv. Tu știi nemțește cel mai probabil sau știu ăia acolo, eu nu știu nemțește, n-am cum să te ajut, pur și simplu. Ai datele firme, ce poți să-ți fac mai mult de atâta? În fine, îmi trimite un formular, dă-i cu degetul, semnez, îl trimit înapoi, ăla îmi scrie mesaje între timp, nu că, că să-i trimit lui, îi trimit și lui ăla. După aia nu știu ce îmi zice, că nu știu, avea delay, un mail, era cu delay, nu știu care e faza. Nu că trimite-mi-l mie, nu lui ăla. Îl mai trimit odată, zic, bă, lui, fi trimis pe ăla nesemnat, când fișiere, cum se salvează pe iPhone, e ceva horror. În fine, într-un final, reușește să încarce mașina, dar... Pe drum, altă problemă. Trebuia să ajungem la box. Eu sunt parolist. Eu sunt, cum să vă spun, îți spui ceasul după mine. Nu există să întârzi. Foarte, foarte rar. Întârzi și când întârzi îmi cer scuze. Că așa e firea mea, nu pot altfel. Tot ce am reușit să fac bine în viața asta e pentru că sunt un om punctual și serios. Și de fiecare dată când am avut un rateu și am avut și rateuri, am zis că o să fac chestii pe care nu le-am făcut. Și vă zic acum, unul dintre ele e cookbook. Am zis că o să fac cookbook, am făcut pe dracu, n-am făcut niciun cookbook. Și îmi reproșesc chestia asta, că eu sunt primul care știe. Când sunt
când ar trebui să fiu parolist și n-am fost, știu și mă seacă și nu e niciodată când am întârziat și când i-am scuiva. Adică astea sunt niște trăsături de caracter care vin cu niște anxietate la pachet, dar vin și cu niște realizări la pachet. Adică nu poți să ai una fără alta, în ceea ce mă privește pe mine. Poate sunt care reușesc, eu nu sunt una dintre persoanele alea. Mai departe, ce febră am făcut la umeri, wow. Am făcut ieri zi de umeri și de trapez separat. O să mai fac, chiar a mers bine. Bun, mergăm pe șirul ăsta, dau comandă de... Intru pe Uber. De obicei Uber găsesc, Bolt nu prea mai găsesc. Dar asta e o problemă pentru Marius din trecut. Pentru că voi când veți vedea video-ul ăsta, eu voi avea deja mașina pe care o voi conduce și nu voi mai depinde de Bolt decât dacă voi fi ori cu mașina în service, ori în stare de ebrietate, ori din cine știe ce alte motive, de care sper să nu am parte niciodată de acum încolo. Și dau comandă, găsesc pe Bolt, că pe Bolt e și mai ieftin de multe ori și se întâmplă să vezi prin zonă, că de obicei nu se găsesc și găsesc pe Bolt. Îmi arăta cât 6 minute. Deja 6 minute era prea din scurt, că n-aveam totul gata. Acum dacă vine între 6 și 15 minute, tu până să faci proteina, până să faci alea, vine și ăla, ca să nu pierzi timpul, să stai îmbrăcat ca să aștepți pe ăla să vină. Am rutina mea, ca vreau să înțelegeți chestia asta, că nu e azi m-am gândit la ele. Nu, fac chestia asta de luni de zile cu succes. Și 6 minute, zic, băi, cam din scurt, dar hai, bang, îi dau lui ăla. Și nu mă mai uit, bag în buzunar, acceptat la cursa și dai prin casă să fac shake-ul, să bag Adidas și să ce mai avem de făcut pe acolo. Și la un moment dat primesc mesaj, primesc notificare, două notificări, țac, țac. Zic, ce naiba? Intră și moșul și zice, nu o să mai vin cu mașina, îmi cer mii de scuze, nu știu, foarte politicos, foarte, cer mii de scuze că nu o să mai vin cu mașina asta, vin cu alta. Ok, nicio problemă, vină cu ce vrei tu, eu trebuie să ajung undeva, dar nu mai pot eu că vin tu cu altceva, în fine. Și în același timp mă uit acolo și deja mai era pe drumul dinspre Balotești spre Tunar, deja se întorsese în Balotești. Și mi-a arătat 6 minute acum din nou. Și zic, bă, sau 8 sau ceva de genul, crescuse timpul. Și zic, bă, s-o fi întors după aia la fix, că mai am de făcut chestii în casă și era prea din scurt 6 minute. Eu de obicei 10-12 durează la mine. În fine, zic, nicio problemă la fix. După care mai mi-a arătat că mai are 3 minute, ceva de genul. Scot gențile astea la poartă, nu știu ce. Îmi uit Adidas și primesc notificare că anul la cursă. Zic, mamă, n-ai cum așa ceva și dau comandă de altul. Da, ce credeți? Așa ceva ți se poate întâmpla când te duci la aeroport, când te duci la tren, când te duci undeva, pur și simplu, dai de unde ăsta. Deci după ce că nu venea cu mașina lui, după ce că așa, te ține 10 minute, am pățit să mă ține și mai mult, și 15, 20, că distanțe sunt mari aici, știi? Sunt distanțe mari. El nu se mișcă, tu crezi că vine și el nu vine și îți faci o chestie de asta și întârzi. Întârzi 10-15 minute, dacă te duci la facultate și te mai primești la oră, dacă... Deci, nu știu, chestia asta transpiră în alte chestii. Nu există, eu doar întârzi, dar în rest sunt 10 din 10. Nu, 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 este o atitudine generală pe care o ai despre viață. Înțelegi? Adică, dacă tu întârzi, tu ești genul de om care nici alte chestii nu le face la timp. Care amână niște chestii pe care ar trebui să le facă. Și într-o oarecare măsură, 1%, 15%, 99%, toți avem într-o oarecare măsură chestia asta. Amânăm niște chestii, dentist, de exemplu, sau chestii pe care nu vrei să le faci, sau taxe sau chirie sau o discuție, o despărțire. Într-o oarecare măsură toți suntem vinovați de chestia asta. Dar oamenii care întârzie sunt mult mai predispuși pentru că ei fac și alte chestii. Își amână unele proiecte, tot felul de lucruri care sunt în detrimentul tău la final. Deci, dacă vă pot da un sfat, este acela de a nu întârzia și de a fi punctuali. Pentru că e și o chestie de respect mai încolo. Ok, prietenii, te înțeleg la un moment dat. Și acceptă, bă, ăsta e el, mă. Ce să-i faci, mă, fiecare le are pe ale lui, ăsta le are pe ale lui. Dar nu e despre asta, că toată viața ta nu se învârte în jurul prietenilor care te acceptă. Cu bune, cu rele, bețiv și arogant și care înjură și așa mai departe. Na, prietenii sunt la bine și la rău cu tine și familia la fel. Dar vorbim acum de străini, vorbim de întâlniri de afaceri, vorbim de job, vorbim de... Nu știu, înfățișare la tribunal, la whatever. Nu poți să întârzi, nu poți să fii persoana aia. Nu poți să fii persoana aia. Pierzi un zbor, minus 1500 de euro, care trebuie să te duci în, nu știu, în Japonia. Îți dau un exemplu, știi? Adică nu știu. Eu zic că e o chestie care țin și de respect înainte de orice altceva. Când mă faci să aștept, te piși pe timpul meu, practic. Ah!
așa și eu dau tot așa, dau jos. Și după ce îți dau eu 2, tu mi-arunci 3 ora, eu fac slip, bum, și dau 2 înapoi. Mamă, deci am venit zombie și sunt total necondiționat pentru genul ăsta de efort. Dar trag de mine, după cum vedeți, încerc pe cât se poate. Și m-am activat fără nicio cafeină, fără nimic. Mi-am băut intra-workout-ul și până acolo am băut apă. Că mi-am uitat rezerva acasă, mi-am scos citrulina. Băia deștept, am zis, bă, în caz de ai nevoie de ele, să nu le ai la tine. Ce trebuie să scoți? Tot, tot scoatem. Carnitină, tot, nimic. Doar pre-workout. Am și am zis, bă, îl păstrez că de aici cu umerii morți, plec direct la antrenament de spate. Și am pușcat eu dimineață. Ca să știți că fratele vostru e drept pe o pregătire. De mâncat nu mai vorbesc, am un singur shake la bord. Ora 3 fără 13 minute, două shake-uri proteice mai târziu. Căzut, știți cum? Mort, mort de oboseală. Se ia niște boom. Se mixează aici. Intra workout-ul, v-am spus că l-am băut deja și ne apucăm să facem niște spate. Sper să mă activez. Pentru că în momentul de față n-ar merge nimic mai bine decât un somn. Deci ne facem intra-workout-ul. Eu personal pun 3 cupe de MSM, Creatine Performance, cea mai nouă apărută creatină. Nu e chiar cea mai nouă, că a mai apărut piruvat între timp, atenție. Punem o cupiță. Avem și citrulină, dar prefer să o folosesc asta ca să o termin, după care o voi folosi pe aceea. Mai am... Cam toate pungile mele sunt pe terminate în momentul de față. O punem o cupă întreagă. Atenție, este cupa de la aminoesențiali. Aminoesențiali ăștia, care și ăștia sunt pe terminate. Neapărat trebuie să pun comandaj. Cu gust de portocală. Și, deci creatină, țața. Ăsta a fost intra-workout-ul. Nu pun apă în el, pun tocmai la sală. Bun, acesta este intra-workout-ul. Nu m-am mai schimbat de outfit-ul ăsta atât de cool. Am venit cu Ana Maria. Mergem la Sport Vision și la Baz, pentru că avem 50% reducere la Sport Vision și 40% reducere la Baz. Și am fost săptămâna, nu știu, acum câteva zile am fost. Da. Și nu m-am oprit pentru că la mine durează până probez, până mă uit, mă învârt, mă hotărăsc. Și n-a fost caz, pentru că așteptau oamenii pe mine. Dar acum mergem cu timp la dispoziție, nu ne grăbim. Probăm, testăm și vă arătăm exact ce găsim. Hai să vedem. Deci e totul redus 40%. Vă zic, dar mă duc mai serios, uitați-vă și voi. Deci aproape tot. Ăștia sunt superbi. Îi am într-o altă variantă de culori și îi mai găsiți și așa, tot reduși 40%. Mi-aș lua, doar că îi mai am. Au apărut ăștia pe care 100% îi vreau. Pe ăștia îi am în altă variantă de culori. Sunt go-to shoes. Go-to shoes înseamnă ceva de genul... Îmi vine să mă încalz doar cu ei, că sunt atât de confortabil, sunt atât de frumoși, că n-am ce să vreau mai mult. Mă mai gândesc foarte, foarte serios și la ăștia, pentru că, paradoxal, nu prea am chestii de-astea de oameni serioși, chestiile pe care le vedeți în sală. Triple black sau alb-negru, alb-negru, mă rog, negru cu auriu. Nu am așa ceva. Iarăși, vi super recomand pe ăștia Zoom Fly 5, dacă nu mă șel se numesc. Îi am verde integral, deci verdele ăsta. Sunt super confortabil, doar că personal am o problemă, sunt mai mironosiță practic și îi simt în tendon și sunt foarte înguști, oamenii alergă cu ei și nu prea au stabilitate așa cum aș dori eu pentru o sală. Că ăștia sunt de alergare, nu de mers la sală cu ei. Încă ceva, dacă ne uităm înăuntru, React-ul ăsta arată suspect de mult ca și un Boost de la Adidas. Așa că tehnologia pare că este foarte, foarte asemănătoare. Zoom Vapor Cage, pe ăștia nici măcar nu știam. Și retul asimetric, foarte interesant. Ăștia sunt pentru sală, ăștia sunt Nike Metcon, dacă nu mă înșel, nou, da, Nike Metcon nou. Ăsta este colțul pentru sală, practic. Avem și de la Reebok, ăștia de la Adidas îi am acasă. Avem Metcon 5 Free, dacă nu mă înșel, Free Metcon 5. Deci nu mă înșel, ăștia sunt culoare nouă, nu i-am văzut pe culoarea asta până acum. Există negru, alb, îi am pe verde, fosforescent, deci au venit cu o culoare nouă. Am probat varianta asta, arată foarte bine. Nu sunt foarte mare fan, nu mai știu ce nu mi-a plăcut. Călcâiul parcă te ține pe pingea, sunt mai mult de alergare. Dar așa, dacă ar fi fost talpa dreaptă, sunt printre cei mai frumoși pe care am văzut în ultima perioadă. Deci îi ador. Și acum ajungem la 50%. Ia uitați, 50%. 50%. 40%, 40%, 40%, 40%.
40 sus, 40 pe partea stângă, inclusiv 40% la ultimii de sus. Te rog, Ioana, să ieși pe aia. Se numesc 3 Young 3. Sunt superbi, îi am. Inclusiv jos, mai avem niște Under Armour. Deci și de la basket aveți niște reduceri foarte mari. În zona asta aici suntem la Dead Shoes. Dead Shoes, probabil ați văzut, genul ăsta se poartă în momentul de față. Sunt Adidas și din anii 90 cu care eu am copilărie. Și atunci nu erau Dead Shoes, erau Rich People Shoes, pentru că nu ți-i permiteai. Doar bogații aveau câte o pereche. Acum, probabil, acum realizez de ce se numesc Dead Shoes. Ăștia care i-am prins și avem acum 36-40 de ani, practic, suntem la vârsta la care suntem tați și ar trebui să avem copii, ăia dintre noi care au. De asta se numesc Dead Shoes. O să apare pe internet acum, că ai trecut pe aici. Știi? Ai vrut? Cum te numești? David. David? Ai Instagram pe internet? Da. Cum se numește? David Varajos Solomon 11. Perfect. Urmăriți-l pe băiat, că a avut curaj să treacă prin fața camerei. Mergem mai departe la... Ce avem? Avem un 40% R270 pentru cei ce sunt fani varianta asta. Și ce am eu în picioare, într-o variantă iconică, redusă, cât e? 20% redusă, ceva de genul? Nu am mai pus etichetă, de la 800 la 600, cred că vreo 20% reducere acolo. Foarte, foarte nice. Mai avem un triple black, triple white, 20% reducere. Ce mi-am luat eu și am acasă? Îi am pe ăștia și mi-am scos din cutie, încă n-am avut timp. Ăștia 40% reducere pe care i-am găsit și pe verde, în Balotești. Aici văd că nu sunt. Diverse... Aba da! A? Ăștia? Nu să știa că ăștia sunt cu piele întoarsă. Mă rog, tot o variantă de genul ăla similară. Dacă ar fi fără piele, mi-aș lua. Doar că nu sunt fără, din păcate. Mai avem de la Puma, nu am nici măcar un articol de la Puma. De ce caut Adidas-ul ăla acolo? Cineva a făcut rău pe aici. Am să-l pun eu înapoi. Pentru că așa fac eu ordine peste tot. Și am venit la Trail, unde îmi plac foarte tare zoomurile astea. Ăștia sunt ultimii apăruți. Țin să precizez că îi am pe ăștia acasă, sunt foarte confortabili, dar într-o variantă de culori mai urățică. Sunt 40% reduși. Pe ăștia nu mi-am luat, dar sunt 40% reduși. Pe ăștia sunt foarte tentat să-mi iau, dar tot pe verde i-am. Dar nu sunt chiar verdele ăsta. E păcat să mi-am iau și pe culoarea asta. Am să cedez, treacă de la mine, nu mai mi-au. Deși simt că nu sunt întreg fără ei. Unde mă duc așa? În fin. Da, uite, hai să le arătăm oamenilor, că poate zic că fabulăm. Ați văzut? Deci atât timp când vezi piesa de puzzle, nu au piele. Frustrarea mea este că la Adidas nu se pune etichetă încât să îmi dau seama că nu au piele. Ăștia de la Jordan sunt cei mai tari pantaloni scurți pe care i-am văzut până acum. Vă zic sincer. Au căptușeală pe dinăuntru. Foarte, foarte, foarte tare. O să-mi iau 100% să probez. Nici nu concep ideea să nu. Deci acesta este outfitul de basket cu care am venit. Și haide să vedem cu ce plec. Eu m-am îmbrăcat, m-am dezbrăcat, m-am toate cele. O să vedeți exact ce am filmat pentru Instagram, că n-are sens să filmez același lucru de două ori. Vreau doar să vă spun că am găsit niște chestii foarte tari. Urmează să mai găsim ceva de încălțat și mergem la baz deasupra. Pentru că și acolo am rămas cu niște semne de carte mentale, dacă vreți. Adică știu că am ceva de la acolo, nu mai știu exact ce. Și am cam terminat de filmat, am terminat de cumpărat și o să vă arătăm cel mai probabil acasă, pentru că deja începe meciul într-o oră. România, uita cu cine joacă, nu-mi vine să cred ce lapsus am în momentul de față. Asta înseamnă să-ți fie fomică. Exact asta înseamnă. România-Slovacia. Deci joacă România cu Jim Beam, că Jim Beam este din Slovacia. Nu știu cu cine să țin. Rămân patriot până la capă, ce să facem. Dar nu știu, facem codul de reducere cu Marius 5. Și până fac băieții procesul verbal, mă bag aici la VIP, la canapeluță. Ia vedeți ce avem aici. Ce bine se stă, n-aveți idee. Stați că am uitat să vă arăt ceea ce am vrut să-mi iau și m-am oprit în ultima secundă, dar nu înseamnă că nu iau. Fiți atenți. Eu i-am lăsat așa probați. Ăștia sunt Dead Shoes de la Adidas. Sunt printre primele modele, dacă nu chiar primul model pe care l-am văzut. Sunt 549 de lei, îi găsiți sub 500 de lei dacă veniți cu screenshot-ul de pe ecran, dar sunt foarte, foarte confortabili și nu te-ai aștepta, pentru că nu sunt ultra boost. Dar atenție, nu doar ultra boost-ul este confortabil, și ăștia sunt foarte confortabili. Pe ăștia am văzut în sală la cineva, chiar arată foarte, foarte bine. Sunt un fel de Adidas NMD, dar nu se numesc așa, se numesc Adifoam Flux. Ăștia sunt NMD. Și acum că ne-am făcut treaba, coborăm la Sport Vision, ne luăm produsele și de acolo și mergem acasă, pentru că joacă România cu Jim Beam.
Așa cobori când ești relaxat. Dacă ești încordat, cobori ca omul. Se vede bine. Când ești relaxat, cobori așa, exact așa. Cum suntem? Suntem bine? M-am încadrat financiar? Da. Unde sunt aici? Rămâne. Păi da, sunt așa. Tot semnată. Poate uit cum să semnez și... Mi-aduc aminte, deci... Așa, bun. Vă dați seama că îmi vin aici. Aduci și mie mărimea aia, da aia. E întotdeauna pe oameni, e glumesc, sunt super amabil, n-am avut niciodată... Acum când plec, bineînțeles, mai văd pe aici un produs, mai un 30% reducere, mai ceva. Că așa se întâmplă întotdeauna. Dintre ultimele curse, țineți cont, este miercuri seară. Mai avem mâine, nu? Toată ziua. Mâine toată ziua. Și poi mâine... Și poi mâine jumătate de zi maxim, nu? Și după aia nu mai, după aia nu mai. Pe minute începe meciul cu Slovacia și mi-am făcut aici paste proteice cu tofu. Nu știu ce am adus sarea, sincer, pentru că tofu are o gălăgie de sare, practic. Și da, mai durează un sfert de oră. Am aici 300 de calorii de la tofu cu 450 de la paste, iar ca proteină avem tot așa 45 cu 375. Și am doar 650 de calorii până la ora asta, oameni buni, așa că sunt bine de tot. Deci în momentul de față am un scurt circuit pe perimetralele astea, pe felinare, și nu pot să vă filmez cu lumină corectă, dar vreau să vedeți cum arată noaptea. Oricum se vede cum arată la față, asta e foarte important și fără nicio legătură cu ce vreau să fac acum. Vreau să vă arăt cum se vede, nu avem nevoie de lumină, hai să vă arăt ce. Ia uitați, oameni buni, ce avem aici. Avem piscina. Cascada, piscina care este foarte jegoasă, pentru că ieri ce credeți că am făcut? Ieri am crezut că bag aspiratorul, mă rog, robotul, și l-am băgat, dar fără filtru. Ceea ce înseamnă că trăgea pe o parte, scotea mizeria pe cealaltă parte. Superb. Aflăm un foișor unde este iar un dezastru și din comun, pentru că am tot montat, am toate scurele, am toate cele pe aici și nu le-am dus în garaj. În apărarea mea nici n-am un loc în garaj, nu am o magazie care m-ar ajuta enorm, dar voi avea o magazie la un moment dat, după ce voi scăpa de butelia de gaze, fie de tot, să mă branșez la gaze, fie scap de tot și mă bag pe curent, îmi pun panouri, dar asta nu mai am chef de altă cheltuială și nici bani, sincer să fiu, de panouri, poate la iarnă, poate în primăvară, poate cine știe când. Este un plan pe care l-am, vreau să fac chestia asta, dar din ce am înțeles și nu mă pricep, deci poate vorbesc prostii, nu cred că face față încălzirea cu panouri, chiar cu pompă de căldură pentru suprafață atât de mare. Așa că nu știu ce să zic, nici nu mă pricep, n-aș fac că nu te pricepi, ați văzut, am halit-o cu acoperiș și pot să o hale și cu alte chestii. Așa că, având în vedere că e o cheltuială mult, mult mai mare, vreau să fiu cu temele foarte, foarte bine puse la punct până atunci, dar până atunci mai avem. Una peste alta, aici trebuie să fie țiplă, pentru că vom avea musafiri sâmbătă și este joi seară. Este miercuri seară, 22:20, data e 26. Mâine mă duc la ziua unui prieten, mâine pe seară, iar poi mine va veni mașina și abia aștept, credeți-mă, nu știu cum să vă explic. Atât frecuș a fost, Doamne, cât frecuș este, cu toate actele, cu toate barierele de limbaj, cu coordonare, cu tot. Ai de cap, am detestat toată viața mea chestia asta. Bun, mergem mai departe și ne uităm la meci, mai avem o singură masă, poate vă arăt și ne continuăm drumul. Și într-una din zile, să-mi iau o pătru și să dorm afară. Am încercat, atunci am dormit, nu știu, nu mai țin minte, cât? Am ațipit, știu sigur, dar n-am dormit toată noaptea. Vreau să dorm toată noaptea afară. Și poate am noroc de vreo noapte de aia unde plouă torențial, de mă trezesc înmuiat. Bun, una peste alta, haideți în casă. Fiți atenți cum au decurs mesele mele până acum. Deci am un shake dimineață, 250 de calorii.
După care am venit acasă și am mâncat un locuitor vegan pentru parizer de la Ivia, 300 de calorii plus o salată 100 de calorii, ne aflăm la 650 de calorii. Abia la 7, când a început meciul, am mâncat 6 jumate, ceva de genul. Am mai mâncat, ce am mai mâncat? Nici nu mai știu ce am mâncat. Dar am calculat, gata, pastele cu tofu. Deci vreo o zi 800 de calorii. Prefer să rotunjesc pe plus decât pe minus. 800 cu 650, 1450. Și mai rămân 800 de calorii aproape, că eu am 2200, 800 de calorii. Ceea ce înseamnă, nu mă să se rămână pe toate, vreau să fac așa. Să-mi iau două budinci de vanilie de la Alpro, tot colaborator de mei și unii și alții. Una, două, avem 400 de calorii cu 40 de grame de proteină, după care vom mai lua niște zmeură, care va însuma până într-o 100 de calorii. Dacă mai am zmeură, ia să vedem. Mai am, domnule, și zmeură, că mi-am păstrat niște zmeură. Și o să mai bag 2-3 felii de pâine la toaster, care vor însuma încă vreo 10 grame de proteină. Și am 175 de grame de proteină până acum, cu încă 50 care vor veni, 225. La 85 de kg greutate corporală, adică 170 de grame ar însemna 2,2, sunt mult peste. Mă duc aproape spre 3 grame de proteină pe kilocorp. Nu e necesar de mult în momentul de față, nu știu dacă e vreodată necesar chiar atât. Dar cred că o să mă bag de fapt două felii de pâine, sau nici un bag felii de pâine. Și să mănânc o banană eventual. Ce variantă de banană, știți ce zic? Sau de ce nu... Da, de ce nu trei budinci? Sau am mai luat ceva, am mai luat niște dovleac răzuit, care are super puțin, 28 de kilocalorii, ceva de gen. Asta este budinca, așa arată, se mai găsește și de ciocolată. Asta este zmeura încălzită. Mă întorc, ne uităm la meci. Eu sper să câștige Portugalia. De ce să nu fiu sincer?